Bună ziua tuturor, sunt Tarotela cu o nouă citire pentru cei născuți în zodia Geminilor pentru februarie 2019, sau mai exact pentru cei cu Soare, Lună, Venus, ascendent în zodia Geminilor. Am amestecat cărți, le-am văzut la un moment dat un patru de cupe, cineva ori a pierdut o oportunitate, ori se gândește cu tristețe la un trecut care le-a provocat o supărare. Gen în februarie, op, 2019. Ce carte? Ce cărți? Ia uite. Deci a doua oară când apare acest mare preot, la un moment dat, diavolul și trei de băte. Cred că unii dintre voi aveți de-a face cu un contract, cu un angajament care a fost oarecum toxic sau așteptați ceva să vină de la distanță, niște oportunități, dar mare grijă ca acestea să nu vină cu sub imaginea, fiți atenți, uitați-vă și voi, deci diavolul e în spatele acestui mare preot, sub imaginea unui persoan. Nu știu de ce mă gândesc la anticrist. Evident că nu o să vină în acest moment anticristul, dar e vorba de o metaforă. Poate cineva vine de la un drum, da, apare sub forma unei persoane foarte serioase, religioase, corecte, da, care vrea să vă angajeze într-o legătură serioasă, dar în spate ce au? Au multe dependențe, multe tendințe toxice. Fiți atenți la ce va apare. Amestecăm un pic, le-am pus printre cărți. Interesant cum apar anumite cărți. Amestec un pic. Gemeni februarie 2019. Ok. Să te în cărțile. Gemeni, Soare, Lună, Venus, ascendent în Gemeni, februarie 2019. Ok. Luna. Valetul de cupe. Mercur. Lumea. Martele vostru, 9 de cupe. De ce vă este frică? 10 de băte. Ce vă doriți? Foarte frumos. Îmi place că în această carte apare invers. 8 de săbii în poziție inversă. Și ce veți reuși? Sau outcome, cum se zice în engleză, outcome. Cavalerul de spade. Persoana voastră. Luna. Luna în casa ei. Foarte frumos. Temperanța sau echilibru. Doi de cupe. Foarte frumos. Foarte frumos. Au ei. Faetonul, da? De ce le este frică? Ce își doresc? 10 de monede. Foarte frumoase cărți. Ce reușesc să facă? Într-un final, în februarie, Marea Preoteasă. Și să nu uităm că ați avut Marele Preot. Cred că este vorba de o legătură între dumneavoastră și cineva. O legătură foarte profundă, poate un suflet pereche, poate un twin flame, dar unul dintre voi aveți de lucru și nu trebuie să-mi spuneți mie sau să comentați pe YouTube, să vă dezvăluiți întreaga viață. Aici trebuie să fiți sinceri, da? Toți avem și părți negative, nu doar pozitive. Și cine vrea să evolueze, trebuie să lucreze cu acele părți negative, dependențe, tendințe toxice. Toți le avem. Poate unii am lucrat mai din timp și am reușit să renunțăm la unele tendințe. Poate alții de-abia acum încep să lucreze, dar nu vreau să specific o anumită zodie sau o anumită parte. Nu uitați niciodată că puteți schimba pozițiile dumneavoastră, să fiți în poziția cealaltă. Dar oricum, cu Marele Preot și cu Marea Preoteasă, cu siguranță este un contract la nivel spiritual, care nu se știe dacă se va materializa și în planul acesta, dar aveți o legătură foarte profundă cu cineva care simt eu că e semn de apă. Simt eu că e semn de apă sau are planete în semne de apă. Energia comună dintre voi, regina de monede. Și în spate avem un rege de săbii. Și în spate avem trei de săbii. O dezamăgire.
în această relație sau cu altcineva rămâne de văzut, voi știți viața voastră, aceasta este energia unei persoane născute și aceasta. În semn de aer, da, gemeni, balanță sau vărsător, este o energie masculină, aceasta este o energie feminină. Nu uitați că și bărbații au energii feminine, da? Oricum, cred că e valabil pentru unii dintre voi, nu pentru toți. Ați fost într-o relație, unul dintre voi v-ați identificat cu ori cu regina de monede, ori cu regele de spade. Deci unul a fost mai rece și celălalt a fost foarte cald, foarte creativ, foarte fertil, doritor să-și exprime calitățile, da? Celălalt a ținut ascunse toate aceste dorințe pe care de fapt le are, doar că le ține ascunse sub imaginea, masca unei rațiuni, a unei atitudini foarte logice. Și din acest motiv, relația dintre voi doi a ajuns la acest moment de heartbreak, de dezamăgire, de suferință. De suferință. Acum, cine este regele de spade, cine regina de monede, știți mai bine, da? Nu trebuie obligatoriu să fie femeia aceasta, dar adesea, adesea, că nu întâmplător apare, adesea aceasta este femeia și acesta este bărbatul. Încerc să vă explic cât pot de clar și cât pot de repede. Deja au trecut 6 minute și eu n-am terminat prima parte. Vorbim despre gemeni, repet, puteți schimba pozițiile. Ce aveți în suflet? Valetul de cupe. Este un semn de apă, adesea e asociat cu semnul peștilor, tocmai pentru că peștii, nu e obligatoriu, nu toți peștii sunt așa, au o latură foarte copilăroasă. Poate vă gândiți, aveți în suflet pe cineva care are planete în semnul peștilor și uneori se manifestă atât de emoțional încât îi vedeți ca pe niște copii, în comparație cu felul vostru de a fi, dacă sunteți dumneavoastră acest, dacă dumneavoastră sunteți acest rege de spade, felul în care vedeți efuziunile lor emoționale vă face să vi închipuiți oarecum copilăroși emoțional, dar, sau neevoluați emoțional, dar nu vă lăsați păcăliți. Totodată această carte poate să reprezinte un copil, da? Să vă gândiți la un copil, poate aveți un copil, poate ei au un copil, poate în fine un copil din viața voastră vă atinge sufletul într-un fel sau altul. Poate să fie un mesaj de împăcare sau dacă nu e de împăcare, un mesaj emoțional pe care vi-l doriți să-l trimiteți dumneavoastră, să-l primiți, știți mai bine. Simțiți, dar mai presus de toate simțiți, pentru că e poziția lunii, simțiți nevoia de... Aveți nevoie de emoții. Aveți nevoie de emoții, emoții delicate, din niște motive. Da? Repet, poate în viața de zi cu zi trebuie să vă manifestați foarte sobru și unii dintre voi, poate nu sunteți voi ăștia, poate sunteți regina de monede. Rămâne de văzut, dar repet, totul e variabil. Încercați să luați ce vi se potrivește din aceste cărți. Eu lucrând cu simboluri, sunt obișnuită să văd mai multe înțelesuri într-o imagine. La ce vă gândiți? Sau Mercurul vostru? Este posibil unii dintre voi să aveți Mercur în Capricorn, acesta e semnul lui Saturn, sau în aceste semne fixe. Leu, Vărsător, Taur și... Am uitat, Leu, Vărsător, Scorpion, da? Să aveți Mercur în aceste poziții ale semnelor fixe. Posibil, nu e obligatoriu. Dar aceasta este lumea. Cred că vă gândiți la lecțiile prin care ați trecut în ultima vreme, lecțiile pe care le aveți de învățat. Cred că vă gândiți că v-ați dori să începeți un nou ciclu în viața voastră. Simt că ați trecut prin niște probleme, o să vi le explic imediat, și vreți să renunțați, la niște tensiuni. Dar înainte să renunțați, evident, trebuie să învățați lecțiile. Și atunci vă gândiți ce ați avut de învățat din toate experiențele, experimentele voastre de viață.
Poate vă gândiți la cineva care în acest moment oarecum este într-o poziție de autoritate mental, da? Profesională. Începe să devină foarte cunoscută persoana pentru că merită, a învățat niște lecții și manifestă o poziție în care lumea îi apreciază, da? E posibil să vă gândiți și la așa ceva sau să vă doriți dumneavoastră să vă învățați lecțiile, să puteți să călătoriți prin lume, să transmiteți mesaj, da? Mercur este un mesager, să transmiteți din experiențele voastre, din lecțiile prin care ați trecut. Martele vostru e un nou de cupe sau cum vă exprimați în această relație sau cum v-ați dori, măcar luna aceasta, da? Nu contează dacă ați fost sobru luna aceasta, vă doriți să vă exprimați ca acest nou de cupe sau în viața voastră profesională, familială, da? Poate această persoană încă nu face parte din familia voastră, nu e obligatoriu, da? Aveți acest nou de cupe. Am învățat de curând, pentru că noi învățăm continuu, da? Aceasta poate fi și imaginea unei promisiuni. Poate faceți o promisiune cuiva. Poate vi se face promisiunea unei fericiri, da? Unei situații. Dar cred că pentru unii dintre voi vă arătați în public ca o persoană satisfăcută de ceea ce ați reușit să faceți până acum. Da? Pentru că doar vă gândiți la lecții, da? Poate vă gândiți, fiți atenți, poate vă gândiți, aveți 9 de cupe, sunteți autosuficienți, ați făcut, sunteți unii dintre voi singuri, da? Nu e o persoană cuplată cu cineva, cel puțin în această imagine. Ați umplut multe pahare și cu bine și cu rău. În principiu sunteți mulțumiți, da? Autosuficienți. Și pentru că aveți în suflet acest valet de cupe, bănuiesc că vă doriți a 10-a cupă. Bănuiesc că vă doriți, da? Ca să puteți să încheiați un ciclu, da? Vă gândiți cum încheiați un ciclu, da? Și ciclu ce înseamnă 10? Aici avem 9, acolo avem o cupă, da? De ce vă este frică de 10 de bâte? Aceasta este imaginea unei persoane care se luptă într-o căsnicie nefericită. Poate unii dintre voi sunteți căsătoriți, poate, da, manifestați o autosuficiență în public, dar undeva vă doriți să începeți un nou ciclu, da? Și să, pentru că aceasta e poziția fricii, pe de o parte vă e frică să renunțați la această căsătorie care nu e tocmai confortabilă. Unii dintre voi, nu toți. Acum revin la altă variantă. Pentru că am văzut marele preot mai devreme, da? Împreună l-am văzut. Ceea ce înseamnă o căsătorie, ceea ce înseamnă o angajare într-o relație foarte serioasă, de lungă durată. Și e cineva care chiar își dorește o căsătorie, da? Pentru că l-am văzut, mă gândesc că poate și voi vă doriți un angajament, o relație stabilă în cazul în care nu ați avut curajul să o faceți până acum, dar vă e frică, pentru că ați văzut în jur multe exemple negative, căsătorii nereușite și vă e frică ca nu cumva să treceți prin așa ceva. Repede, până nu se fac 15 minute. Ce vă doriți? Vă doriți să ieșiți și cred că veți ieși până la sfârșitul lui februarie din această cușcă mentală în care de obicei nu găsiți soluții, sunteți depresivi, vă simțiți încorsetat în niște gânduri negative, ei, în poziția inversă, de aia îmi place, vă eliberați de aceste
lanțuri mentale și gânduri negative. Ce reușiți în februarie, până la sfârșitul lui februarie, să manifestați acest cavaler de spade? Este un cavaler care se mișcă foarte rapid și care se exprimă. Exprimați ceva, exprimați ori lumea, ori acest valet, poate să fie un mesaj emoțional, vă duceți către cineva, bănuiesc că dumneavoastră vă duceți, pentru că e semn de aer, nu neapărat vine cineva, deși e posibil să și vină, dar simt că voi vă duceți către cineva cu o pasiune fantastică și vă exprimați aceste cărți, vă exprimați emoțional și dorința de a începe totuși un nou ciclu, de a termina o etapă și de a începe un nou ciclu. Revin cu partea a doua.